Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face gogoși de post vegane mai dietetice, care nu sunt prăjite în ulei și care nu conțin ulei, dar la care opțional se poate adăuga ulei dacă nu le dorim să fie foarte uscate. Aceste gogoși de asemenea se pot glazura cu o ciocolată vegană opțional. Ingredientele le veți găsi în descriere și le voi aminti și în acest video. Vom pune într-un bol 400 de grame de iaurt grecesc vegan, din acela mai gros, un iaurt de cocos am folosit eu, dar puteți folosi un alt iaurt. Acum depinde de consistență, normal ar trebui să fie mai gros, dar puteți folosi și mai subțire. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere două rețete de iaurt făcut în casă. Am adăugat 10 grame de pudră de stevia, care este opțional, sau un alt îndulcitor, sau puteți adăuga o lingură de zahăr brun doar dacă doriți. Și am cernut deasupra 200 de grame de făină albă de grâu, în care am adăugat puțină sare și o lingură de praf de copt, sau puteți înlocui cu o linguriță de bicarbonat de sodiu. Frământăm acest aluat, care așa trebuie să fie lipicios. Nu adăugăm mai multă făină pentru că vor ieși foarte uscate aceste gogoși. Vom adăuga doar o lingură, două de făină în plus pentru a putea modela pe masa de lucru acest aluat și al putea împărți și modela. Dar, așa cum v-am spus, opțional, dacă doriți ca aceste gogoși să nu fie foarte uscate, doar cei care doriți puteți adăuga în compoziție 50 de ml de ulei și puteți chiar pe masa de lucru să nu mai puneți făină, ci să ungeți masa cu ulei și mâinile la fel cu ulei, cu un ulei de măsline presat la rece sau un ulei de cocos sau un alt ulei vegetal, de preferință nerafinat, pentru că este mai sănătos. Dacă acest aluat va ieși mai subțire, pentru că dacă veți folosi, în cazul în care veți folosi un iaurt mai subțire și acest aluat va fi mai moale decât atât, mai lipicios decât atât, folosiți un poș de bucătărie sau o seringă și turnați aluatul în aceste forme de gogoși, pe care la fel trebuie să le ungeți cu ulei, un ulei de măsline sau un alt ulei vegetal care vă place. Vom împărți aluatul în 12 părți aproximativ egale, vom da formă de bilă și cu degetul vom da o gaură în mijloc. Vom pune aluatul în aceste forme. Cuptorul trebuie să-l preîncălzim de la început la 170 de grade Celsius. Eu am cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. Și când terminăm de format aceste gogoși și de pus în tavă, vom pune această tavă în cuptorul preîncălzit pentru aproximativ 25-30 de minute. Acum depinde de cuptor. Eu am un cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. Vom face testul cu scobitoarea, nu le lăsăm prea mult. Eu le-am lăsat puțin cam mult și sunt puțin uscate, de aceea vă spun, nu trebuie lăsate foarte mult. Și le vom pudra cu pudră de stevia sau zahăr brun măcinat, sau le vom glazura cu ciocolată dacă nu le dorim să fie prea uscate. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!